Salutare, prieteni! Astăzi mergem din nou la pui. Mergem. Ia uite pui, ia uite, ia uite. Ia frunță. Credeți, mare și tare, nu-i așa? Ce e, mă, puiul ăla? Ai, puiul ăla e și mai bolnav de acolo, e mult mai bolnav. Cucu... Sebastian e acolo, Sebastian. Ce faci, Sebastian? Dă-mi buștiții, Sebastian. Sebastian, șu. Sebastian, zic cucurigu. Mergem și mergem. Apoi și. Sebastian! Sebastian, nu te-am chemat! Nu, găini acolo. Uite, nu găini acolo, că face eu. Sebastian! Du-te, mă, de aici, Sebastian! Asta mai trebuia să aduc și eu. Apă! Mă, asta mai trebuia să aduc și eu. Aici, acolo, trebuie să aduc apă. Ce faci, mă, acolo? Serios? Aia punem acolo, aia punem acolo. Gluma asta. Așa. Eu dau așa, așa. Vedeți-vă, arătă! Nino, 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 șu! Nino, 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 arătă conegru! Nino, Nino, Nino! Pleacă! Arătă conegru, Nino, Nino, Nino! Arătă, Nino, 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 Nino! Plecați! Pleacă de aici! Pleacă! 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 Așa! Mai vin pui după mine! Pleacă! Pleacă! Sebastian! Zic cucurigu! Sebastian! Sebastian! Pleacă! Sebastian! Sebastian, ce faci, mă? Ce faci, mă, acolo, Sebastian? Sebastian! Pleacă! Uite pe prăjiturică. Prăjiturică, stai acolo! Mănâncă prăjiturică! Sandu, ce faci? Ce faci, Giugică? Hai că Gigi. Gigi. Ia uite Gigi și acolo stau Gigi și... Mă! Mai tăceți și voi din gură? Nu știți să tăceți din gură? Nu mai vrea să vă aud ciocurile. Am spus că nu mai vreau să aud ciocurile, mă, cocoș!
Vreți să sabotați cresc și tare? Ia uite tare și mare! Ia uite că te tare și mare și cucuște! Crede tare și mare! Tare și mare, tare și mare! Pa, șu! Mă, du-te, mă! Du-te și tu! E furașul. Ce face are că... Nu știu dacă să vedem nu ne las cocoșul ăsta în pace! Ai vedea că mai sunt fantome! Fantomă! Asta nu e fantome, e pui! Ăla e pui fantomă! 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 Și fantoma de acolo! Fantomă! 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 Nu, poate e și puși de acolo. Nu. Poate două, nu știu. Nu mai zic Sebastian Cucurigu! Degeaba spui Sebastian! Da, și ăla. Sebastian, ne supărăm! Ne supărăm, Sebastian! Ne supărăm! Sebastian! Hangal! Sebastian, chiar vezi să ne supărăm? Chiar tu vrei să ne supărăm? Nu mai fac atom! Și ca Angela! Sebastian, nu mai mă urmări! Sebastian! Ia pleacă de aici! Pleacă, Sebastian! Sebastian, pleacă puțin de acolo! Pleacă, am spus! Hai să mergem pe aici, așa, hai cocoș! Hai, Sebastian! Bucti, în cap, din cealaltă parte capul și în cealaltă parte capul. Nici să care fac ouă. Și o găi de bătrân. Sebastian, te-am mai spus. Mă, bei fă să ai permisiune? Fă să ai permisiune? Ce mai aici acolo e permisiune de găini? Mâncă ca zegula! Sebastian! Ciu! Hai că ne-a speriat eu cu Sebastian. Sebastian! Sebastian, fugi după mine, mă! Ce vrei, Sebastian? Tu ce vrei? Mărule, tu ce faci aici? Stau eu aici, mă cer cu Bebedian. Să vedem pe Maia acum. Maia, spune
Cocoșul e aici? Siguranță. Siguranță că vine. Nu tu, pui. E... Sebastian! Sebastian! Nu tu ești Sebastian, pui! Ei, Sebastian! Sebastian? Mă, prăjiturică! Ce faci, mă, prăjiturică, mă, acolo? Tu la ce pândești? Voi ce sunteți acolo? Spus să taci! Am spus să taci! Nu tu! Sebastian! Este fantom aici? Nu. Nu este niciun fantom. Hai să vedem. Păi, toți sunt acolo. Ce-ai, mă? Ce-ai? Mă. Vine. Nu, după grunțele alea. Cu atât episodul ăsta.